salutare prieteni! Astăzi vom confecționa semne de carte. Pentru aceasta aveți nevoie de o foaie de hârtie colorată, farfece, carioci de culoare negru, roșu, roz și un pix pentru corectare. Să începem! Am luat o foaie A4, o pun în două, apăs bine aici, voi tăia foaia în două pe linia aceasta. După ce am tăiat o bucată de foaie, voi pune latura mică spre latura mare. În doi, iată așa, în colț. Colțul să fie ascuțit. Iată aici. Apăs bine, iată aici țin, dar aici apăs bine. Voi tăia bucata aceasta. Întorc așa cu colțul acesta în sus, pun în două, iată așa, pun în două, țin cu mâna aici, iar aici apăs, desfac, duc colțul acesta până aici, iată așa, în doi, și tot așa, țin de partea aceasta, dar aici apăs. A rămas să duc colțul acesta tot aici. Așa, țin și apăs aici. Mai departe, desfac, dau în jos colțurile. Iată aici am două bucăți. Bucata aceasta cu în doi în jos. Apăs bine. După aceasta ridic câte un colț așa și îl pun aici în buzunar. Iată, în doi încoace. Ridic iarăși acest colț și tot așa îl pun în buzunar. În așa mod am primit deja semnul de carte. Voi decora acest semn de carte. Voi desena doi ochișori. La început desenăm două cerculețe. Voi lăsa două cerculețe în mijloc albe. Așa. Voi desena gemele. Așa, câte două într-o parte și în alta. Voi desena sprâncenele. Voi desena gura, iată așa îi fac zâmbet. Voi lua căruca roz și voi desena și obrăjorii așa. Dacă hârtia este de altă culoare, puteți cu fix pentru corectare să-i desenați aici alb în ochi. Luciul să fie alb.
Iată așa am confecționat aceste semne drăgălașe de carte. Dacă ți-a plăcut, pune like! Pe curând!